Bună dimineața sau bună ziua, bună seara, oriunde v-ați afla. Sunt tot Marin Vlada de la Universitatea din București, sunt profesor de informatică și voi continua discuția despre Ștefan Podoblezea. Nu sunt robot, ca să vă demonstrez, îmi dau ochelarii jos, pentru că, ca să mă recunoașteți, din părțile 1, 2 și 3. Suntem la partea a patra, continuarea despre Podoblezea. Suntem în ziua de joi, 5 noiembrie 2002. În București este soare. Uitați, soarele încălzește obrazul. În lume e vâlvă mare. În America nu s-au terminat numărătarea voturilor. Biden se pare că va fi președinte, iar Trump e nemulțumit de numărătarea voturilor. Probabil că are dreptate, pentru că inițial numărătoarea o fac oamenii și oamenii sunt cum sunt, indiferent de locul unde trăiesc. După numărătoarea manuală a voturilor urmează procesarea cu un program de calculator, iar calculatoarele nu știu să greșească, iar dacă știu, programele sunt realizate de specialiști IT care testează aceste programe astfel încât să nu dea erori sau greșeli. Vom vedea. Mă uit pe mobilul meu și vă anunț că avem surprize în ceea ce privește numărul de vizualizări de la înregistrarea de la Conferința Națională de Învățământ Virtual din acest an, care a fost online, și ne surprinde și pe noi în câteva zile. Sâmbătă a fost această conferință online. Sunt 16.180 de vizualizări. Profesorul Radu Jugureanu spunea că trebuia să ne gândim mai de mult pentru a realiza această conferință în online și are dreptate. Să începem lucrul. Ștefan Podoblezea. În partea a treia am încercat să explic cele două concepte, consonanță și rezonanță, de la care a pornit Ștefan Podoblezea. Consonanța, am explicat, reprezintă o stare, un sistem între două componente numite sursă și destinație și prin acest sistem de componente se realizează în unele situații o armonie, o potrivire de idei și așa mai departe, o punere de acord între două subsisteme sau sisteme. Dacă ne gândim la sistemele de calcul, la un calculator, putem avea multe astfel de reprezentări și anume, prin rezolvarea de probleme, omul gândește problema în termeni de consonanță, ipoteze și concluzie. Enunțul unei probleme are în corpul ei date cunoscute, numite ipoteze, și problema cere rezolvarea ei pentru a arăta și a justifica o concluzie. Omul, prin raționament, în funcție de cunoștințele sale într-un anumit domeniu, poate rezolva problema din acel domeniu, pornind de la ipoteze și
ajungând la concluzie. Această schemă cibernetică, input, output și între cele două componente, raționamentul, procesul de rezolvare, această schemă este transferată sistemelor de calcul și vom vedea. Rezonanța, în schimb, a folosit-o Ștefan Odobleja pentru a exprima fenomene, procese care se realizează între cele două componente. Este un proces sau un fenomen ce reprezintă, se manifestă prin energii, prin rezultate, prin calcule, prin soluții. Două corpuri pot rezona. Instrumentele muzicale cu coarde realizează sunete prin rezonanță. Cutia de rezonanță este o producere a unui proces. Folosind cele două concepte, Ștefan Odobleja a generat o monumentală construcție, ajungând la inventarea ciberneticii, care este de fapt o știință a științelor. Explicând reprezentarea unei probleme prin ipoteză, strategie de rezolvare și concluzie, această schemă cibernetică o transferăm formei de rezolvare a problemelor cu ajutorul sistemelor de calcul, cu ajutorul calculatorului. Ce este un calculator? Un sistem cibernetic. Are intrări, are ieșiri, input-output, iar între ele rezonează procesarea informațiilor. Procesarea realizându-se cu programe care implementează raționamente de rezolvare a problemelor. Aceste aspecte le-a gândit Ștefan Odobleja în anii 1938-39 prin crearea unor cercetări și studii privind psihologia consonantistă. A pornit de la psihologie, dar nu este psihologia aceea clasică. Alexandru Surdu spunea: în psihologia consonantistă, Odobleja încercase o fundamentare a științelor pe baza psihologiei. Și așa cum am spus, nu era vorba însă de o psihologie în sensul curent al cuvântului, ci de una redusă la elementele sale esențiale, referitoare în primul rând la componentele ei raționale. Încă de pe atunci, Odobleja, supunând psihologia unei analize riguroase, ajunsese la concluzia că logica ocupă un loc privilegiat. Ea este atât partea psihologiei, ca teorie a gândirii, cât și metodă de studiu al acesteia, că ea merită, cu alte cuvinte, o atenție specială. În psihologia consonantistă, spunea Alexandru Surdu, Odobleja se referă pe larg și aplică operațiile logice, definirea, analiza, sinteza, clasificarea și diviziunea. Se remarcă însă modul original în care le utilizează. Definirea, de exemplu, nu se face în stil clasic, prin gen proxim și diferență specifică, dar nici prin echivalența de tip logico-matematic. Cu ajutorul acestor operații, Odobleja ajunge la stabilirea relațiilor esențiale dintre conceptele științifice, exprimabile sub forma legilor, a cunoscutelor legi de rezonanță sau consonanță. Acestea erau
pe scurt vorbind, premisele logice ale psihologiei consonantiste, așa cum am insistat privind cele două concepte de bază. Posibilitatea mecanizării proceselor gândirii concretizate în domeniile științifico-consonante era o consecință firească a analizei lor logice psihologice. Acest lucru spunea academicianul Alexandru Surdu în 2018 la simpozionul de la Drobeta, Turnul Severin, dedicat savantului Ștefan Odobleza. Avem ca sarcină în această ultimă parte, să sperăm, să prezentăm câteva slide-uri cu ideile lui Odobleza, un articol pe care l-am publicat recent în această vară în revista Today Software de la Cluj-Napoca, coordonată de renumitul Ovidiu Mățan, o inițiativă foarte valoroasă în domeniul IT, și în final să explicăm structura site-ului pe care l-am creat, odobleza.ro. Mă uit la ceas pentru că nu vreau să depășesc 30 de minute, să iau energie de la o gură de cafeluță și să începem proiectând pe ecran câteva slide-uri, facem share. Bifăm două opțiuni. Și apar slide-urile. Acestea au fost prezentate la sesiunea online când s-a lansat, cred că, volumul 98 al acestei reviste online. Aici este logo proiectul RoInfo Informatica Românească, aici este logo Fundației Ștefan Odobleza, o istorie care trebuie cunoscută. Articolul se numește Priorități mondiale și românești în cibernetică, inteligență artificială și informatică. Trebuie să spunem că am dedicat conferința internațională de învățământ virtual ICVL din acest an cu adresa c3icvl.eu. I-am dedicat-o lui Ștefan Odobleza. Am sărbătorit 15 ani. Am spus că este precursor al inteligenței artificiale și al informaticii. Acesta este site-ul proiectului ICVL de învățământ virtual. Anul acesta am publicat volumul care este indexat ICE, IC, am publicat 77 de lucrări în volum. Există forma online și urmează ca volumul să fie trimis spre indexare în America. Academia Română. Ștefan Odobleza este membru postmortem din 13 noiembrie 1990, prin lucrarea Psihologie consonantistă, apărută în 1939. Aceasta a fost publicată prima variantă a concepției cibernetice generalizate și a demonstrat caracterul multi și interdisciplinar al acesteia. Acest text se află pe
postat pe secția de știință și tehnologia informației. Uitați, pe site-ul Academiei, Odobleza se află printre mari savanți ai României. Constantin Parhon, Grigore Antipa, Emil Racoviță, Ștefan Odobleza, Nicolae Iorga, Mircea Eliade, George Enescu, Dinu Lipati, Constantin Brâncuș. Am capturat această imagine parțială de pe site-ul Academiei. Anul acesta mă bucur că am reușit să concep site-ul destinat Fundației Ștefan Odobleza în memoria savantului Ștefan Odobleza. Ce spunea Ștefan Odobleza? Arta de a crea este o artă globală, este arta gândirii. Pentru a crea trebuie să simțim și să elaborăm maximum, să căutăm a pătrunde în fondul adânc al ideilor. Am colaborat prin intermediul Academiei Române, prin intermediul Comitetului Român de Istoria și Filozofia Științei și Tehnice CRIPS, unde sunt membru titular din 2016. Am colaborat cu fiul său, Ștefan Odobleza Junior, care este președintele fundației. Odobleza.ro este adresa site-ului fundației. La conferința din acest an au fost parteneri Primăria Drobeta Turnul Severin, Direcția Silvică, Farmacia Econou, Farmacia Convalaria și Psihosomamed SRL din Turnul Severin. Aici este articolul despre care vă spuneam, a apărut în acea revistă de software și vom încheia. De asemenea, în revista Academiei cu titlul Studii și Comunicări, în luna octombrie am publicat articolul Viața și opera lui Ștefan Odobleza, inventatorul ciberneticii, precursor al inteligenței artificiale și al informaticii. Un rezumat în engleză. Pe scurt, articolul, chiar dacă sunt 23 de pagini, descrie contribuția savantului român Ștefan Odobleza, născut în 1902, mort în 1978, la apariția și dezvoltarea ciberneticii, ale cărei idei și concepte au însemnat apariția și dezvoltarea informaticii. Medic militar, face din ideile, rezultatele și viziunile sale un precursor al ciberneticii și al inteligenței artificiale. Operele sale, Psihologia consonantiste, publicate în 38 și 39 la Paris, au stabilit multe dintre principalele teme ale ciberneticii și ale sistemelor de gândire cu 10 ani înainte de opera lui Wiener, matematician, care a publicat Cibernetica în anul 1948. Contribuțiile lui Odobleza sunt cu atât mai importante dacă avem în vedere că Odobleza era medic, deoarece au creat idei și concepte complementare unor idei introduse de Wiener. Se poate aprecia faptul că în perioada 1920-40 au apărut ideile și studiile despre cibernetică, știința care a introdus conceptul de sistem pentru om și mașină, structura sistemelor, control și comunicare între componentele unui sistem, care au dus la construirea sistemelor de calcul.
doctorul Ștefan Dobleza a fost recunoscut ca un precursor al ciberneticii la cel de-al 4-lea Congres Internațional de Cibernetică, desfășurat la Amsterdam în august 78, atunci era bolnav. Congresul s-a desfășurat în luna august. Comunicarea sa, diversitate și unitate în cibernetică, a fost prezentată la congres de către inginerul doctor în cibernetică Stelian Bajurean. După prezentarea operei atunci la congres, aceste comunicări, participanții au scandat 40 de ani de cibernetică, deși sărbătoreau 30 de ani de cibernetică, și pe matematicianul Norbert Wiener. Trebuie să spunem, de fapt, că de aceea Wiener nu a mai primit premiul Nobel. În articol se continuă mai departe. Rațiunea, ce spunea Dobleza despre cele două volume, privind studiul științelor. Rațiunea de a fi a capitolelor știință, științele fizico-matematice, științele matematice, biologie, economia politică, filozofia, este o rațiune logică. Ele sunt aplicații ale logicii, ea însăși fiind o aplicație a psihologiei. Mă uit la ceas pentru ca să ajungem la prezentarea site-ului la care am lucrat și vreau să mă mândresc cu acest rezultat, pentru că l-am adus în actualitate pe Dobleza. Am lucrat mult timp la a concepe submeniurile, meniurile principale, Ștefan Dobleza, biografia, obstacole, destinul de vizionar, despre Dobleza, activitatea și opera sa, 9 legi ale lui Dobleza, comparația Wiener versus Dobleza și, curios, poezii despre viață și știință. Despre fundație, mesajul președintelui fundației, despre înființarea și misiunea fundației, statutul fundației, conducerea inițiativei, realizări și proiecte, rapoarte de activitate. Evenimente. Știri, dezbateri, mese rotunde, vizite video și diverse arhivă și evenimente. Conferințe. Memoria lui Ștefan Dobleza trebuie să rămână vie în amintirea românilor și aceasta prin îndârzirea cu care se ocupă fiul său, Ștefan Dobleza Junior. Vreau să aduc prin acest site un omagiu atât tatălui său, cât și eforturilor din ultimii ani ale fiului său. Meniul conferinței, obiectivele conferinței, am numit prin acronim Conferința Internațională Ștefan Dobleza, CISO, curentă, parteneri, realizări și resurse, video, arhivă. Domenii la care s-a gândit Ștefan Dobleza și cu care are conexe cibernetica. Cibernetică și feedback, cibernetică control, cibernetică și teoria sistemelor, istoria medicinei, istoria ciberneticii, istoria informaticii, inteligența artificială, viitorul omenirii. Proiecte și cercetare, știri diverse, proiecte propuse, realizate, cercetare științifică, video, arhivă. Viața și opera. La meniul biografie, autobiografie, am lucrat foarte mult în acea perioadă. Cred că zilnic vorbeam la telefon cu fiul său. Am elaborat sub meniul obstacole și nedreptăți, destinul de vizionar și așa mai departe. Vă rog să consultați și să insistați să cunoașteți opera lui Ștefan Dobleza, pentru că precis veți fi influențați de ideile sale. Să
exemplificăm ce am conceput la sumeniul Activitatea și Opera. Logica este o aplicație a psihologiei. De aceea, un tratat de psihologie ar trebui să cuprindă 20-30 de volume, zicea Odobleja, despre psihologie, în sensul lui. Aici este un citat de Constantin Noica, apărut în Logica rezonanței, scris în 2003, ediție îngrijită de Alexandru Surdu. V-am arătat cartea lui Odobleja, o nouă metodă de explorare clinică, care a apărut reeditată în 2012 la editura universitară. Aici sunt online conținut Știința științelor în o ediție îngrijită de Constantin Drăgan a operelor din 1938, forma online, și să mergem o listă cu lucrări și să mergem rapid pentru a încheia la scoatere în evidență privind lupta lui Odobleja pentru recunoașterea internațională. Cibernetica s-a născut în România în 1938, prima luptă. În 1972, Odobleja s-a consacrat demonstrării ideii că originea ciberneticii se află în România prin cele două lucrări monumentale, volumul 1 și volumul 2. În 1972 a citit autobiografia matematicianului Wiener, a apărut o traducere în România și și-a dat seama că, de fapt, Wiener reproducea multe din ideile sale, psihologia constanatistă fiind cibernetica lui Odobleja. A doua luptă e în anul 1975, în aprilie, când a fost o ședință la Academia Română, unde a fost invitat Ștefan Odobleja. Acolo a avut o soartă ingrată, pentru că mai mulți academicieni au fost împotriva operei sale. A treia luptă e recunoașterea internațională a operelor lui Ștefan Odobleja prin participarea sa la Congresul Internațional de Cibernetică și Sisteme din august 25-29 din anul 1975. Am spus și despre acele lucruri. Edmond Nicolau și alții se opuneau ca Ștefan Odobleja să prezinte. Uitați aici programul, apare Ștefan Odobleja aici, printre care și alții, Leon Livovski, Vilciu, Dragos Vaida și așa mai departe. A patra luptă, probabil precis ultima, pentru recunoașterea internațională, este interviul cu Buhoiu, dat pentru televiziunea română în 1978, înainte de a muri. A murit în septembrie. A cincea luptă e recunoașterea internațională, lucrarea științifică la al patrulea Congres Internațional de Cibernetică de la Amsterdam, unde a prezentat lucrarea lui Odobleja Stelian Bujuranu și obține recunoașterea internațională. S-a întors de la acest congres, Odobleja era pe patul de moarte
și s-a spus că a avut succes și s-a scandat și s-a aplaudat 40 de ani de la inventarea ciberneticii. Podobleja, suferind, a ridicat mâna în sus și a spus: prea târziu. Vă rog să aflați și să studiați opera doctorului Ștefan Podobleja, membrul postmortem al Academiei Române, care precis vă va inspira în activitatea noastră. Vă mulțumesc pentru atenție și să ne vedem cu bine!